Ia cum ar fi coreografia de reciclare? Ce coreografie? Nu știu, trebuie să inventez. Să dansezi? Da? Păi acum am zis. Un, doi, trei și Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Suntem echipa cea mai tare, patrula de reciclare. Hai cu noi, hai împreună, pentru o lume mai bună. Și la munte și la mare, patrula de reciclare. Haide! Un, doi, trei și Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Faci o coreografie. Ia cum ar fi coreografia de reciclare? Ce coreografie? Nu știu, trebuie să inventez. Să dansezi? Da? Păi acum am zis. Un, doi, trei și Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Cucurigu, deșteptarea, ne salvăm cu reciclarea. Suntem echipa cea mai tare, patrula de reciclare. Hai cu noi, hai împreună, pentru o lume mai bună. Și la munte și la mare, patrula